Ce s-a întâmplat cu dereglații? N-am mai postat un clip de 2 luni din decembrie anul trecut și vă spun imediat de ce. În primul rând vreau să vă cer scuze că n-am făcut clipul ăsta mai devreme, dar am vrut să-mi iau niște timp, să mă gândesc sigur ce vreau să fac și dacă vreau să iau decizia asta pe care am și luat-o. Seria mea cu dereglații a ajuns la un final. Eu am ținut foarte mult la seria asta. Dereglații a fost proiectul meu de suflet, dacă pot să-i spun așa. Am investit în el foarte multă muncă, nopți nedormite, creativitate, râsete, plânsete, tot ce se putea investi. Dar de la un timp de vreme am simțit că, nu știu, nu mă mai identific atât de mult cu contentul pe care îl făceam acolo și am zis că cea mai bună soluție e să pun stop, pentru că dacă m-aș fi forțat pe mine să fac seria în continuare, probabil s-ar fi văzut și în content, probabil voi v-ați fi dat seama de asta și nu cred că era